personală cu el. Today we're going to today is going to be about athletics. People are going to be competing in athletic competition. Astăzi este ziua de sport, competiții sportive. And actually, I think a lot of people don't know. Și cred că mulți oameni nu știu that the Bible talks about athletics. Că Biblia vorbește despre sport. You find sports in the Bible in several different places. În câteva locuri din Biblie găsești sportul. And I want to just show you one of those places. Și vreau să vă arăt unul din aceste locuri. And then I want to use what the Bible says. Și aș vrea să vedem apoi ce spune Biblia. To help us understand how we can have a relationship with Jesus. Să înțelegem cum putem avea o relație cu Isus. The Bible says in 2 Timothy. Biblia spune în cartea 2 Timotei, chapter 2, capitolul 2, verse 5. Versetul 5. This is what it says. Asta spune. And also, if anyone competes in athletics, și cine luptă la jocuri, he is not crowned. Nu este încununat. In other words, he can't be the winner. Nu este câștigător. Unless he competes. Dacă nu s-a luptat, dacă nu a jucat. According to the rules. După rânduieli, după reguli. Now this is in the Bible. Asta scrie în Biblie. Talking about athletics. Vorbind despre sporturi. It says the only way that a person who competes in athletics spune că singura modalitate în care poți să participi la o competiție sportivă can win the event și să câștigi în cadrul acelei competiții is if they compete by the rules. Este să joci după reguli. And we know that. Și știm asta. Every sport în fiecare sport has its rules. Fiecare sport are regulile lui.